Ce-ai făcut, pui, te-a certat mama aia? Păi da. Păi de ce? Că am pus ăștia după la acolo. L-ai certat mama aia? Auzi că să ne ia frigurile. De ce n-ai întins asta? Scutura aia de acolo, așa, asta, pune peste floacele alea acolo. Da, astea, așa, nu puteți să scuturele aia ca asta? Mă, dambla, zis, proști mai sunteți. Mai este că face poze. Am fost noi la vaci. I-a făcut Vali poze. Dă spune, că dacă vii la mine, uite la tine. Vezi, mama e? Dar de ce n-ai intrat să ne rănești? Dacă ai făcut poze. Mamă, dar mari sunt. Dă-te așa, dă piciorul. Dă piciorul, mută! Fetele lui mama, dă piciorul, mută! Îmi blească, mă face. Mănânci-te pe tine în curs. Mă fotografiez cu rânier la vacă, să ți-ai dau la o